Salut! Dragii mei, am pregătit astăzi ceva, ceea ce nu este al nostru, ceea ce noi imităm, împrumutăm, luăm de la ceilalți, mai ales când suntem mici, și după aia purtăm această corvoadă cu noi toată viața și o manifestăm și altora și învățăm și pe alții și învățăm și pe cei mici cum să se comporte negativ. Am astăzi pentru voi ceva ce nu ne face deloc bine, ceva ce nu ne place nici măcar la noi înșine, nu ne place nici la alții și nu ne ajută niciodată, nu ne dă niciun ban, nu ne dă nicio stare bună. E ceva ce putem scoate, putem elimina din noi dacă suntem cu voință un pic, cu un pic de dârzenie. Și e bine să știm că tot acest ansamblu de fenomene negative din noi este ceva auxiliar, e o funcție creată de către alții. Cineva, acum mii de ani, când cineva s-a enervat, a dat un pumn cuiva sau a făcut ceva rău, după aia oamenii l-au văzut, au început să preia și ei că așa a rezolvat acea situație și oamenii au văzut că uneori cu forța sau cu negativitatea putem rezolva situațiile de viață. Ceea ce am început să preluăm și noi de atunci încoace, din generație în generație, și acum mai departe dăm și noi la fel, când ridicăm tonul, când ne enervăm, când suntem frustrați, când avem iritabilitate, ură, invidie, etc. O groază de lucruri negative care sunt în viața noastră, dar totuși le putem elimina dacă vrem. Să-i dăm drumul. Așadar, dragii mei, pentru că vă vreau binele cu totul și îmi doresc să nu mai aveți negativități în viața voastră, am pentru voi astăzi 5 secrete pentru oprirea negativităților. Aceste negativități doar cu voința purtătorului se pot elimina din comportament. Iar ca să le eliminăm, e nevoie să știm cam în ce mod apar, cam în ce mod se manifestă și cum le putem opri. 1. Observă emoția negativă. S-a întâmplat ceva la muncă, n-ai primit un e-mail, n-ai primit salariu, s-a întâmplat ceva acasă, ceva negativ apare și tu ai fost obișnuit, prin imitație, prin repetiție, să te manifesti negativ, printr-o privire urâtă, printr-o voce joasă, printr-o las că vezi ce-ți fac eu, las că o să mă răzbun eu, prin lucrurile astea care știi foarte bine că nu o să rezolvi nimic cu ele, dar pentru că instinctul tău îți cere să faci asta, tu te manifesti negativ și creezi o stare în tine care nu face deloc bine nimănui. Și exprimi emoția negativă și după aia energia ta scade. Să presupunem că toată ziua ai avut o zi fantastică, cu soare, cu prieteni, cu cei dragi, cu muncă frumoasă, cu stări bune și deodată seara te-ai enervat pe ceva. Apoi toată energia aia, când tu ai acumulat-o și când te-ai enervat, o arunci la gunoi pe toată. Și după aia te simți și te culci ostenit, obosit și după aia a doua zi faci la fel pentru că ai făcut și cu o zi înainte la fel. Așadar, observați-vă emoția negativă și nu mai vă pierdeți energia cu ele, că nu ajută nicăieri. 2. Pune inima și mintea la treabă. Ca să faci asta, observă-te care parte din tine lucrează mai mult, care parte din tine ridici tonul mai tare sau ridici inima mai mult sau ridici mintea mai mult ca să rezolvi o situație. Sau da, las că o să vedeți ce vă fac eu vouă. Sau da, uitați, o să găsim o soluție și o să punem cazul să fie bun pentru toată lumea. Și atunci, aceste părți din tine lucrează. Dacă pui inima și mintea la treabă și cu ele răspunzi și cu ele muncești într-o situație negativă, apoi ai șanse, dragă prieten, să te faci bine. Pentru că negativitățile sunt la mijloc între nebunie și sănătate. Iar ca să nu ajungem în nebunie, apoi e bine să le evităm din timp ca să rămânem sănătoși. 3. Reacție instinctivă versus răspuns emoțional-mental. Noi putem răspunde și suntem obișnuiți și această funcție instinctivă din noi este obișnuită prin proces repetitiv să acționeze în multe situații de viață și răspunde sau reacționează repede față de o situație. Urăște, invidiază, se frustrează, devine iritată, invidiază,
bagă ură și are o groază de lucruri care sunt instinctive și puternice, pentru că această funcție instinctivă este destul de zdravă în noi și avem nevoie de o muncă foarte mare în zona asta superioară a corpului nostru, minte și inimă, ca să nu mai manifestăm negativitatea și să manifestăm prin simțirea, prin altruism, empatie, ajutor, înțelegere, iubire, prin rațiune, prin acceptare, pricepere, observare. Și dacă le punem pe astea la treabă, apoi eliminăm reacția instinctivă. Iar această reacție instinctivă versus răspuns emoțional, în fiecare secundă în care tu te manifesti la viață, ai de ales. Ori dai cu partea de jos și scoți pumnul, vocea și duritatea ta, sau scoți partea bună a ta în fiecare secundă în care tu alegi și ești atent la tine. 4. Ia o decizie rațională, pozitivă, rapidă pentru viitor. Din păcate, ca să gândim repede e un proces greu, ca să gândim pozitiv e și mai greu. Dar dacă iei o decizie rațională, pozitivă, rapidă, într-un moment în care tu te-ai enervat și ți-a venit hai să rezolvi situația cu duritate și iei o decizie mentală, pozitivă, rapidă pentru viitor, apoi ești în câștig, primești aur în buzunar, pentru că vei administra situația repede, pentru că tu ești cel care a decis ceva pozitiv în locul la ceva negativ. Asta înseamnă că fiecare moment când apărut o situație care provoacă iritabilitate în viața ta, gândește-te la viitor și gândește-te la cum tu poți fi în viitor cu acea situație. Dacă acum te manifesti negativ, atunci probabil o să fii urât, o să fii frustrat, o să fii cu neîncredere în tine, în oameni, o să fii invidios, o să ai dileme, o să fii o să porți în tine o anumită parte negativă. Și atunci, de ce să o ții? Hai să ne gândim un pic la viitor, când avem o situație negativă de exprimat, să ne vedem cum o să fim noi peste o săptămână dacă eu acum urăsc pe cineva. Dar dacă iubesc pe cineva și dacă totuși accept pe cineva așa cum este, cu problemele lui, eu peste o săptămână, eu, Alexandru, voi fi mai bine. Și voi putea să accept pe viitor mai mulți oameni așa cum sunt ei și să fiu și mai bine în același timp. Iar a fost decizia mea acum o săptămână să nu mă enervez pe acest om care mi-a creat o stare aiurea și să-l accept că așa a fost el, că atâta poate în acest moment și că atât duce el, atâta e capabil în acest moment să facă. Iar eu sunt bine mersi după o săptămână, fericit că așa om mi-a adus o stare, poate la început negativ, dar după aia eu am trecut peste și l-am acceptat așa cum este el. Așadar, dragii mei, observați-vă pe voi și gândiți-vă cu puterea imaginației voluntare, cu puterea voinței voastre mentale, raționale, să vă gândiți la efectele, la repercursiunile unui act negativ. Ce aveți de făcut este să vă gândiți repede dacă o să mi se întâmple ceva rău dacă fac acest lucru rău. Și o să vedeți că o să vi se întâmple tot timpul ceva rău dacă faci un lucru rău. Așadar, opriți-vă din a mai face lucruri rele și o să vă întoarceți cu inima, cu mintea la lucruri bune și o să vă repetați acest lucru bune și peste o săptămână, 2, un an, 5, 10, viața voastră o să fie altfel. Dar acest lucru se întâmplă doar cu voința voastră. 5. Dezvoltă-ți mușchii empatiei sau compasiunii sau altruismului. Pentru că acest mușchi al empatiei nu prea îl învățăm la noi în societate, pentru că foarte puțini oameni îl au, mai ales în situații negative. Oamenii la noi într-un mediu social activ, rapid, în care lucrurile se desfășoară cu o viteză uimitoare, oamenii s-au obișnuit să rezolve negativ lucrurile prin amenințări, prin răzbunări, prin invidie și să dea tot ce e mai rău din ei. Când dezvoltăm mușchii empatiei și când ne punem compasiunea la treabă, așadar putem să-i ajutăm pe ceilalți prin faptul că știm că atât pot face ei și să-i lăsăm așa cum sunt ei, să le oferim o direcție, să le oferim
un ajutor, să înțelegem, dar să decidem în același timp dacă lucrăm cu ei, dacă fac parte din familia noastră și cum îi acceptăm în familia noastră. Dacă sunt niște colegi de business, niște parteneri, atunci să le spunem punctul nostru de vedere și ce părere avem într-un mod empatic. Uite, am această părere, eu sunt sigur că acest lucru nu funcționează în relația noastră și prefer să facem altfel. E un mod empatic de a spune lucrurile fără să spui de uite, hai lasă-mă cu astea, hai mai du-te încolo cu astea sau bagă-ți-le în... Și atunci tot timpul pot alege cum îmi dezvolt eu empatia și altruismul și afecțiunea într-un caz negativ de viață, că dacă o fac și dacă îmi pun acești mușchi empatici să lucreze, toate relațiile din jurul meu, toată partea mea social, cultural, financiară va fi pe plus, nu va fi pe minus, pentru că oamenii care sunt nervoși, care sunt iritați, de obicei doar una dintre ele este sus, restul sunt jos, adică doar pe un plan câștigă, poate câștigă pe plan financiar, dar toate celelalte planuri, emoțional, mental, social, cultural, toate sunt la pământ și nu te alegi cu nimic în viață și rămâi doar cu niște bani care oricum nu iei după tine după. Așadar, dragii mei, aveți 5 secrete ca să opriți negativitățile, repetați-le, puneți efort în ele și veți avea la sfârșitul zilei, după ce n-ați exprimat negativități astăzi, un surâs frumos, o privire calmă, un ton bun, o afectivitate caldă pentru cei din jur și o inimă curată, plus o minte vigilentă, gata, pregătită pentru lucrurile frumoase din viață. Să vă fie de bine!